Bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Gemeni, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la o nouă lectură, de data aceasta pentru prima lună a anului 2026, luna lui ianuarie, așa că toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, ascendentul în Zodia Gemeni, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, mulți care mă urmăriți știți că voi pune câte o carte din Oracolul Frunzelor de Ceai pentru fiecare săptămână întreagă a lunii ianuarie, în așa fel încât să vedem per general așa cu ce vă veți confrunta sau care vor fi lucrurile importante de știut pentru fiecare săptămână întreagă. Înainte de a începe lectura cărților, trebuie să vă spun că din punct de vedere astrologic, voi dragilor, această lună de iarnă, această primă lună ianuarie vine cu o introspecție. Planetele care se află în Capricorn vă vor invita să faceți anumite schimbări interne, dar nu numai, chiar și externe, și să încercați să vedeți o altă versiune a voastră. Senzualitatea voastră ar putea să atingă cote foarte înalte, cum la fel și ambiția economică, da, a crește pe planul ăsta economic, mai ales începând cu 17 ianuarie. Planetele se vor deplasa încet, una după alta, în Vărsător, și atunci când se vor uni cu Pluton, va apărea o sete de necunoscut, de dorința asta de a vă independiza, de a zbura pe cont propriu către poate un proiect sau către o relație, și în felul ăsta vă veți simți așa cum efectiv inima voastră începe să cânte atât la propriu cât și la figurat, iar Jupiter se pare că este cel care veghează patrimoniul vostru și aduce și niște binecuvântări, mai ales pentru cei din al doilea decan, în timp ce Saturn și Neptun până pe 25 ianuarie vă favorizează cercul de prieteni, vă favorizează structurarea unor anumite proiecte și în felul ăsta se îmbunătățește, cum să spun eu, acțiunea. Așa că atâta timp cât voi sunteți vigilenți în ceea ce privește anxietatea voastră, totul va merge bine. Pentru că am vorbit de decani, am să caut, eu aveam o listă, sper să o găsesc, o să o găsesc cu siguranță și am să vă las în descriere despre zodii și decanii lor, în așa fel încât mulți dintre voi să știe poate în ce decan se află și cam despre ce vorbește decanul fiecăruia despre sine însăși. Dacă vorbim de carieră, dacă vorbim de bănuți, se pare că sub tutela lui Jupiter proprietățile tale, patrimoniul tău sunt destul de protejate și posibil să aveți acele inclinații de a vă mări finanțele, ceea ce nu este nimic rău, în viitorul apropiat, dar să începeți să puneți bazele acestui avans din punctul ăsta de vedere economic. După data de 26 ianuarie, pe planul ăsta al carierei, al bănuților, când Neptun intră în Berbec, și eu aș spune că se află într-o destul de bună poziție cu planetele din Vărsător, e posibil să primiți o surpriză importantă. Asta în special pentru cei care aveți deja în plan un anumit proiect care deja este în desfășurare, un bun moment să-l duceți la bun sfârșit, acest plan.
Dacă vorbim de viața asta sentimentală, se pare că prima jumătate nu ar trebui să vă faceți foarte mari iluzii din punctul ăsta de vedere romantic, sentimental. Într-adevăr, veți fi foarte activi din punct de vedere emoțional, foarte senzuali, dar cumva cam din a doua jumătate a lui ianuarie, atunci când se favorizează, ca să zic așa, acțiunile astea de a cuceri, mai ales dacă aveți deja o persoană care vă interesează. Mercur, începând cu chiar de pe 1 ianuarie până pe 19, o să vă întărească un pic mai mult intuiția, iar cuvintele voastre vor fi mult mai incisive, mult mai categorice, posibil chiar până în faza în care puteți răni cu ajutorul lor. Adică aici trebuie să cere un pic de echilibru. Așa, per total, ambientul se poate îmbunătăți începând cu data de 17 ianuarie, în general, așa, în viața sentimentală. Dacă vorbim pe separat, cei care vă aflați deja într-o relație, formați deja o pereche, este indicat să nu fiți prea autoritar cu perechea voastră și de ce? Pentru că exprimarea voastră va fi una foarte intensă și asta ar putea să fie greșit interpretată. Așa că încercați să arătați un pic mai multă amabilitate vis-a-vis de perechea voastră, iar după data de 17 ianuarie se vor începe așa încet să apară sentimente mult mai pasionale, mult mai creative, iar relația chiar ar putea trăi sau retrăi momente destul de frumoase și momente de ajutor reciproc. Dacă vorbim de cei singuri, sunteți destul de misterioși, destul de seducători și, în general, o să vă focusați pe relații afective, dar o veți face într-un mod tare isteț care vă va ajuta așa să seduceți persoana de care poate unii dintre voi sunteți interesați, dar în special după 17 ianuarie, când puteți experimenta sentimente mai libere, chiar dacă mai puțin persistente. Așa că este a doua jumătate a lui ianuarie, este o perioadă în care mențineți cumva sau vă mențineți într-un mod destul de alert. Sfatul astrologic pentru voi, dragilor, pentru această primă lună din anul 2026 este acela de a evita excesele, de a nu confunda intensitatea cu radicalitatea și să vă asigurați așa că combinați cumva utilul cu plăcutul, în timp ce vă aveți șansa să vă și fortificați poziția socială. Ce se cere? Una e să, cum să spun eu, să iubești, să vorbești, să acționezi cu intensitate și alta e să duci acest lucru la extrem. Aici trebuie să fiți voi un pic echilibrați. Acum mergem la cărțile noastre și să vedem prima săptămână. Avem Tronul. Se pare că prima săptămână pentru voi va fi una, se vede deja intensitatea, orică veți fi puși într-o situație în care voi aveți puterea, ca să zic așa, sau voi veți fi pe o poziție dominantă. Unii dintre voi chiar pot ocupa o poziție de autoritate, poate chiar în planul muncii, de ce nu? Cea de-a doua săptămână vine cu Steaua. Se pare că există un succes garantat pe un anumit aspect al vieții. Cea de-a treia săptămână vine cu Mâna. Nevoia de un sprijin, de un ajutor, de o asistență sau de o ghidare. Veți simți nevoia de a primi un sprijin, un ajutor. Cea de-a patra săptămână vine ceva care nu vă satisface, vine ceva care vă nemulțumește. Este o insatisfacție care vine în viața voastră și care vă cam tulbură. Aici, în special pentru cei, așa cum am mai spus, care
E posibil să fie prost înțeleși prin intermediul comunicării. Deci mare atenție, da? Haideți să vedem care este energia voastră, dragilor din Gemeni, sau cu ce energie intrați în această primă lună de 2026. Să vedem. Dragilor, se pare că unii dintre voi posibil să intrați cu această energie nu tocmai plăcută din punct de vedere sentimental. Simțiți nevoia de a verifica, mai ales de a face niște verificări sau să trebuiască să faceți niște verificări pe planul ăsta al sănătății. În general, este o energie unde se cere o atenție generală, cam pe toate planurile, sau cel puțin asta este energia voastră cu care intrați în această lună, cu grija atât față de sănătate, atât față de viața asta sentimentală în general. Și simțiți nevoia așa să faceți niște verificări, să faceți niște... Ceea ce nu este rău. Dacă simțiți că sunt anumite semnale, indicii, nu ezitați să le faceți, pentru că aceste verificări pot să vă ajute. Haideți să vedem mai departe ce ne spune tarotul și ce vine pentru voi, dragilor, de-a lungul lui ianuarie. Începem cu planul profesional, ce ține de muncă. Hai mă, stai aici. Dragii mei dragi, am zodia Pești. Posibil ca unii dintre voi să aveți și un ascendent în Pești. Pe planul ăsta al carierei, aș spune că sunt șansa ca anumite prejudecăți destul de precipitate pot altera un pic ambientul la locul de muncă sau pot altera un pic relația cu șefii, cu angajații, cu colegi, așa că încercați să fiți cât mai prudenți și cât mai dreți, în special cu propriile voastre prejudecăți, dar în special cu participarea la prejudecățile altora. Ce înseamnă asta? Încercați să nu judecați situațiile legate de cariera voastră, de munca voastră, de jobul vostru, de șefii voștri, de colegii voștri după aparențe. Nu vă lăsați înșelați de aparențe. Cel mai bun exemplu pe care pot să vi-l dau, real, eram și o tânără, exista un restaurant, cred că Shirley se numea, și vreau să vă spun că patronul acestui negoț, acestui restaurant, era un om care, dacă te uitai la el, îl vedeai, nu dădeai 2 lei pe el. Pentru că și din punct de vedere vestimentar și ca aspect exterior, nu arăta a patron, nu arăta a șef, a administrator. Asta nu-l făcea mai puțin eficient în negoțul pe care și-l deschisese. Dacă, de exemplu, te luai după apariția sa, nu considerai că este un om care a venit și el să ceară ceva de mâncare. Asta înseamnă a avea o prejudecată, a te lua decât după aparențe și a nu avea răbdare să vezi de fapt ce este în spatele acelei persoane. Asta trebuie să evitați voi în această lună ianuarie. Am de asemenea și luna care îmi vorbește foarte mult de intuiție. Intuiție legată de acest aspect. Ar fi bine să vă ascultați intuiția în această lună, iar dacă această intuiție vă spune nu te lua după ce aparent se vede, pentru că lucrurile sunt mult mai profunde. Și pentru a evita tot felul de conflicte, pentru a evita tot felul de probleme pe care ți le poți face singurel, singurică,
Fiți precauți nu numai cu prejudecățile voastre, ci și cu prejudecățile altora. De asemenea, lucrul ăsta vă poate aduce o stare de confuzie, pentru că e posibil să judecați pe alții, neștiind că acele persoane au o anumită putere, au o putere pe care și-o pot folosi foarte bine, mai ales dacă și află ceea ce voi ați spus, ceea ce voi ați afirmat, și să fiți un pic înceați așa și să nu înțelegeți, dom'le, dar de ce mi se întâmplă ce se întâmplă? 4 de monede. Veți avea o perioadă ușor instabilă, undeva în mijlocul lui ianuarie, dar cumva se pare că lucrurile se vor mai calma, să zicem. Nu știu, mulți dintre voi e posibil să fie nevoiți să accepte un job. El este stabil, nu e neapărat ceea ce vreți voi, da? Adică nu prea e activitatea respectivului job, nu este tocmai ce vă place, dar atâta timp cât vă oferă un salariu, atâta timp cât vă dă ceea ce voi aveți nevoie, se pare că îl veți accepta. Cumva nu o să prea aveți încotro, să zicem așa, pentru cei care își caută un job. Dar eu aș mai spune că acest 4 de monede îmi vorbește și de obiectivele tale. Obiectivele tale sunt unele destul de importante pe planul carierei voastre și vă veți axa foarte, foarte mult pe acest lucru. Există un obiectiv care pentru voi este foarte important și îi veți acorda foarte mare atenție către sfârșitul lui ianuarie. Haideți să vedem pe plan financiar. Pe plan financiar, dragilor, intrați în această lună cu o idee, se pare că sunteți predispuși la începutul lunii să aveți o gândire de asta, o teorie a conspirației sau o gândire de da, dacă nu o să fie bine, da, dacă nu o să iasă așa, ceva de genul ăsta. 8 de spade, pe partea asta financiară, îmi spune că ai senzația că nu ești, că nu reușești cumva să ieși dintr-o anumită situație legată de bani și că te tot învârți așa în cerc. Poate că îi dai situația cu care unii dintre voi vă confruntați să nu fie chiar atât de gravă pe cât o credeți voi. Și aici mi-apare un sprijin, posibil familiar sau pur și simplu, dacă vorbim de bani, eu aș spune că cu un pic de efort veți ieși din această angoasă, din această teamă. O decizie foarte bună la nivel financiar te va ajuta. Te va ajuta să rezolvi această problemă. Nu este atât de gravă pe cât consideri tu că este. Și chiar va fi de bun augur, pentru că o decizie importantă va fi de bun augur, poate să aibă legătură sau nu cu un anumit membru din familie, poate chiar vei primi un sfat, l-am văzut și aici, atât de bun încât să vă scoată din această situație pe care voi o gândeați de nerezolvat. 6 de bâte îmi spune că lucrurile se vor îmbunătăți și din prisma asta financiară. Mergem mai departe. Cei care sunteți într-o relație formată, formați un cuplu, o pereche, dragilor, dragi, hei, avem aici zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, cu repetiția zodiei Capricorn. Cei care sunteți într-o relație, aspectul pe care mie mi-l prezintă, sau situația mai degrabă pe care mi-o prezintă tarotul, îmi vorbește de o relație în care vă simțiți oarecum încorsetați.
Simțiți oare cumva că depindeți de acea persoană sau că relația este bazată mai mult pe partea asta pasională, senzualitate corporală și mai puțin romantism, mai puține sentimente? E posibil ca ori voi, ori perechea voastră să domine, ca să zic așa, sau să încerce să domine pe celălalt, iar asta aduce o instabilitate emoțională. Posibil să aveți încă de la începutul lunii discuții constante, discuții constante care la un moment dat, eu aș spune că poate pe mulți dintre voi vă va face să cam vreți, nu știu, să lăsați în urmă. E o relație destul de tulbure, e o relație destul de complicată. Simțiți cumva că parcă această relație se mișcă nu că încet, foarte încet. Se mișcă foarte încet și pe de altă parte sunteți conștienți că ca relația să funcționeze în maniera în care voi vă doriți, nu depinde doar de voi, depinde și de celălalt. Eu aș spune că șasele ăsta de spade mă intrigă un pic. Sunteți hotărâți unii dintre voi și dacă această relație se desfășoară la distanță. Pentru că unii dintre voi vă veți hotărâ undeva către sfârșitul lunii să faceți o călătorie tocmai pentru a reînvia într-un fel relația. Și această dragoste la distanță cumva să se definitiveze, să se așeze. E ca și cum depindeți unul de celălalt, lucrurile se mișcă încet. Vi se pare că există un interes ascuns și la un moment dat există aici o dorință, nu știu dacă e a voastră sau a persoanei voastre de interes, de a reînvia cumva, de a lăsa acești demoni în urmă și de a reînvia cumva relația. Acum, eu trebuie să vă mai spun un lucru. Aici cineva are și un interes material. Acum nu știu dacă sunteți voi, asta este cealaltă persoană. Cert este că, cel puțin din cărțile pe care eu le am aici, nu mi-apar cupe. Nu mi-apar o legătură bazată pe sentimente foarte profunde, pe emoții foarte profunde. Mergem mai departe, cei care sunteți singuri. Zodii de apă, rac, pești sau scorpion. Și se repetă zodia scorpion. Dragii mei, voi începeți luna asta lui ianuarie destul, mai ales cei care aveți un ascendent în zodii de apă, rac, pești, scorpion, dar în general pentru toată lumea, dar cu predilecție pentru aceștia. Voi veți încerca încă de la începutul lunii să fiți așa mult mai blânzi, mult mai calculați, mult mai toleranți, mult mai diplomați. Dar lucrul ăsta și sunteți chiar capabili să așteptați, să nu vă grăbiți. E ca și cum ai zice, ați obținut o anumită înțelepciune de-a lungul timpului, iar această înțelepciune vă ajută acum să nu vă mai grăbiți, să luați lucrurile mai cu calm și eu aș zice că de moment, pentru cei singuri, mie nu mi-apar, cel puțin în această lectură și pentru cei care se vor regăsi, cum am mai spus, cu zodiile astea de apă,
mai întâi de toate, sunteți conștienți că trebuie să vindecați ceva în interiorul vostru, iar până nu o veți face, până nu veți obține această transformare la nivel intern, până nu veți vedea exact ce anume trebuie să schimbați, poate, în viața voastră, în așa fel încât să aveți parte de o relație așa cum voi vă doriți, schimbări vor veni. Dar sunt schimbări atât la nivel intern, cât și schimbări care pot apărea în viața voastră sentimentală pentru cei singuri. Moartea, arcanul major, moartea, îmi vorbește și de finalizarea unui blocaj pe care voi vi l-ați impus poate până acum. Iar această finalizare poate veni către sfârșitul lui ianuarie, când pot apărea, ca să zic așa, ceva se va schimba, orică schimbi tu stilul de viață într-un mod foarte radical, orică schimbi vreun domiciliu, ceva se va schimba. Ceva se va schimba și te va ajuta să ai șansa unei relații destul de durabile și destul de constante în viața voastră. Așa că acest autoblocaj cumva se apropie de sfârșit. Dar către sfârșitul lui ianuarie. Oricum, principiile voastre vor fi unele mult mai realiste. Haideți să vedem și ce inițiale de nume, prenume, pseudonim sau porecle de persoane cu care voi veți interacționa sau care vor avea o anumită importanță pentru voi de-a lungul lui ianuarie. Și avem prima literă, litera U, litera K, litera N, litera N, litera M, litera S, litera V și litera F și încă o carte, litera G. Ca și zodii, în afară de cele pe care tocmai vi le-am enunțat în lectura de tarot, avem zodii de aer, la fel ca și voi, Gemeni, Balanță, Vărsător, care zice chiar că predomină. Chiar că predomină și restul să știți că sunt, e adevărat, mai puțin, dar ele nu sunt inexistente, dar predomină foarte mult zodiile de aer. Și restul de zodii, care sunt aproape toate, pentru că am atât de apă, cât și de foc, cât și de pământ. Haideți să vedem și ce mesaj au îngerii pentru voi, ce numere sunt importante în luna ianuarie. Prea multe. Și avem primul mesaj. Interesant. Avem numărul 52 sau numărul 7. Al doilea mesaj 3911 și 45 sau 9. Ca și mesaj, dragii mei, e posibil să apară de-a lungul lunii ianuarie cineva din trecutul vostru, dar nu din trecutul apropiat, trecutul îndepărtat, că poate să fie o fostă relație, că poate să fie un familiar din trecut cu care voi n-ați mai vorbit de foarte multă vreme, că e prieten, prietenă, cineva din trecutul vostru, care poate reveni în viața voastră și care ori va încerca din nou să reînnoade legătura cu voi, ori
pe care va trebui, într-un fel sau altul, ori voi să vă iertați voi pe voi, să acceptați o anumită greșeală din trecutul îndepărtat, să o integrați și să vă iertați voi pe voi pentru respectiva greșeală, sau această persoană să aibă nevoie de iertarea voastră. Aici voi adaptați. Ca și mesaje avem acea putere, de exemplu mesajul lui Imamiah, care spune că vei distruge prin intermediul acceptării și al iertării, vei distruge, să zicem așa, inamicii și chiar se vor simți neputincioși. Rehael vine cu iubire, dar mi apare o influență paternă aici, o iubire părintească. O iubire părintească care îți va vindeca anumite slăbiciuni. Mulți dintre voi probabil că atunci când iubiți, tindeți să fiți și sumiși, să fiți și... Și am văzut acest lucru aici, cu această carte a diavolului. Tindeți cumva să depindeți de persoanele cu care sunteți. Și aici mie mi-apare că o anumită influență pe parte posibil paternă sau părintească să te ajute. Să te ajute să vindeci această slăbiciune. Și de asemenea avem și pe Sealiah, care vine cu motivare. Vine cu motivare și cu această idee de a te ridica de jos și a nu mai te lăsa umilit sau a nu te simți umilit. Are foarte mare legătură cu ceva din trecutul îndepărtat. În această lună ianuarie. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi. Eu vă mulțumesc că mi-ați fost alături și la această lectură. Încă o dată vă doresc un an cât mai bun. De fapt, anul, să știți că nu are o energie rea, într-adevăr are o energie radicală, dar depinde acum de fiecare dintre noi. Anul, și din punct de vedere astrologic, la fel ca și tarotul, prezintă energiile, dar depinde de fiecare dintre noi cum le canalizăm și cum le folosim în propriul nostru beneficiu. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, eu vă doresc ca întotdeauna tot binele din lume și, desigur, să fiți iubiți, dragilor.